În sfârșit s-a lansat Skibidi Toilet 64 și haideți să vedem care-i treaba, fraților. Sincer, cred că episodul acesta a întârziat o zi, dacă nu mă înșel, pentru că am crezut că apare ieri, dar de fapt a apărut astăzi. Hai să vedem care-i treaba. Skibidi Toilet 64, bro, mamă, ce-i toaleta asta, man? Stai puțin, să dau puțin de la început ca să văd care-i treaba. La final vom reacționa și la secrete și teorii. Bro, ăsta e nou mutant. Uitați-l acolo și pe G-Man în dreapta, îl vedeți pe G-Man acolo. Uitați-vă aici. Bro, ce e toaleta asta, man? Holy shit. Toaleta asta e crazy, bro. Oh my god. Wow, bă, dar orice ar face toaletele astea, fie că sunt ele cele mai șmechere, cele mai frele, ce mai nu știu cum, bă, totdeauna vin ăștia și dau cu toaletele de pământ, bro, orice ar fi, ești de bun. Oh my god, ok. Ok, bă, deci uitați, acum dau un predict, deci chiar nu m-am uitat înainte. Eu cred că iar o să câștige cameramenii și ăștia. Ce-am spus? Ce-am spus, bro? Scutul ăla nu l-am văzut în viața mea, dar eram sigur. Eram sigur. Bro, dar când o să câștige și toaletele, fraților? Deja mi se pare enervant, bro. Deja știm că fiecare episod, fraților, e practic toaletele care înving. Efectiv, toaletele care înving. În fiecare episod, ele înving. Opa, ce e aia? Nu toaletele care înving. Acum stai că sunt prost. Am zis toaletele care înving. Sunt prost, nu? Cum îi zice? N-am zis bine, mă refeream la cameramanii care înving. Dar se pare că... Mamă, credeam că iară toaletele au învins. Că au învins iară cameramanii. Știu că ei au învins, bro. Hopa! Sus acolo. Ia vede sus acolo, băi și fete. Ce-am spus? Ce-am spus, bro? Bă, câteodată mai am și eu un ochi. Și văd, uitați agentul. Iar au învins cameramanii, bro. Uite. Iar au învins ei, bro, când o să câștige și toaletele, man. Hopa. Posibil ca în următorul episod. Au văzut ceva și s-au panicat și au plecat? Sau ce s-a întâmplat aici? Uite, i-a arătat la ceva. Nu înțeleg ce s-a întâmplat aici. Haideți să dăm la videoclipul ăla de explicație ca să vedem care e treaba, că eu aici chiar nu înțeleg ce s-a întâmplat. Bun, băi și fete, și e vorba de videoclipul acesta, unde se zice Titan Cameraman New Upgrade, care ne dăm seama la ce se referă când zice New Upgrade. Se referă la scutul ăla. Știți că până acum n-am mai văzut scutul ăla la cameraman. A apărut 64-le. O analiză detaliată, hai să vedem. Today we're going to discuss Titan Cameraman's improvements, the Skibidi Toilet Trap, and Dafuq's epic appearance in this episode. Ok, bun, deci o să discutăm despre noul upgrade de la Titan Cameraman. O să discutăm de la acea capcană care, gen, cred că era o bombă în acea toaletă, nu băi și fete? Era o bombă care a explodat și cred că după și a revenit, că ai văzut că ăla i-a arătat așa, bă, vezi că acolo s-a întâmplat ceva. I'll show you all the secrets and Easter eggs. We'll analyze all of Skibidi's new inventions. Toate invențiile o să le analizăm. Hai să vedem. Watch the video to the end. It's going to be amazing. Let's go. At the very beginning, we see a strange situation. Skibidi Toilet is running away from something along with the agents. Oh, nici măcar n-am observat asta. Oh my god, băi, și vede cât de prost sunt, nici măcar n-am observat asta. Toaletele Skibidi fugeau odată cu cameramanii. Try to fight amongst themselves. Bro. What's this speakerman doing here? Is he trying to flush this Skibidi Uite speakermanul, ce face, bro, acolo? Out, or is he just hooking up to ride him? We look out from around the corner and see the other agents running away with Skibidi Toilet from a huge mutant. Bă, uitați-vă, deci fraților, mutantul ăsta a omorât și toalete. Wow! Around behind them, and his eyes are there. Apparently what we saw in episode 62 was just light reflection and glares. That said, he no longer wears glasses, although he does have headphones. And all the other Skibidi don't have them. I think it's a trap and G-Man wants to lure the Titans straight to the Skibidi scientist. But we'll talk about that later. Ok, deci ăsta crede, fraților, că având în vedere că ați văzut că e speakerman-ul ăla și dacă n-ai căști pe cap, ești mort, da? Numai el are căști, știi? Și crede că G-Man folosește toaletele astea special ca să-i atragă pe aia către Skibidi Scientist. Skibidi helicopter flies by but doesn't attack anyone, it's weird.
After a little while, we see him crash. His toilet is on fire, and you can see some kind of attached thingy on the rotor. Uite, I și have no ăla. idea what it is. Și I haven't seen Skibidi things like that before, helicopter but it pică jos. seems like it's what caused him to lose control and explode. What about the explosions at the beginning? Da, exploziile de la început. Mamă, băi și fete, dar care-i treaba cu titanul ăsta nou care a omorât pe toată lumea? Skibidi helicopter has all the rockets in place. Then who was firing here? It was this mutant. He's got cannon on the side. Da, uitați-vă la mutantul ăsta. Mutantul ăsta a omorat pe toată lumea. Bro, care-i treaba cu mutantul That's a ăsta? vacuum toilet, by the way. A vacuum toilet. It's the same one we saw in episode 46. Back then, the Skibidi were trying to come up with a defense against the TV man Titan. În episodul... So the previous vacuum toilet didn't have eyes and ears. Also, Titan destroyed him at the end of the episode. A mai fost un vacuum toilet ăsta, dar a fost I distrus. don't think it's him. It's unlikely that the Skibidi were able to reanimate this guy. But the toilet is the same one used. You can get a better look at it from this picture from the leak in Dafuk's Discord. The head is exactly the same, by the way, only it no longer has the iron. E aceeași toaletă, dar nu e aceeași persoană, nu e aceeași Skibidi, e aceeași toaletă. The new vacuum mutant has some sort of oven inside. Perhaps Uitați-vă, are ceva cuptor înăuntru. it also sucks in everything in its path, but through a Lucru care e foarte ciudat, bro. different place. Notice that it's destroying the Skibidi just as it's destroying the agents. I'm thinking he's here out of the blue to get the Titan's attention while they're flying over the place. That's why the Skibidi toilets didn't have time to hide and just run away from this monster. This is where this poor speakerman hangs and tries to survive. Uitați-vă la speakerman-ul ăla, vai de capul lui, Hopefully bro. he managed to jump off and run away when the vacuum toilet stopped. The mutant has a powerful jetpack in the back that helps him gain speed. Also, did you notice that cameraman who was able to hide from the vacuum monster? I'm surprised the other guys didn't do the same. So far, everything's going according to the Skibidi Toilet's plan. The Titans were flying by and noticed that a lot of agents were being destroyed in this place. Ok. They stopped to help Deci se pare face că la începutul videoclipului toaletele erau puțin în față, dar după s-a redresat situația și iar au câștigat titanii, iar destroy the cameramenii. monster, but it was only a lure. Further in front of the Titans, G-Man and the new Skibidi mutant. Uite, dar G-Man a plecat, bro. One of them to destroy G-Man a the Skibidi plecat. tank and the other to fly behind the G-toilet. But the Titans seem to have been shocked by the mutant stuffed with explosives. Uite, ăștia au fost șocați când l-au văzut pe ăsta, mamă, de ăsta. Deci, fraților, pe ăsta nu era atât de puternic, dar era echipat, să spunem așa. Vedeți, avea dinamită, avea toate astea, era echipat. Decided to destroy him together. We see Alliance planes and helicopters flying nearby. So it's the same squad we saw at the end of episode 63. Notice how big the vacuum toilet was and how it folded up after the hammer blow. By the way, Titan cameraman has some new upgrades. I noticed it back in episode 63. Ok, deci că și în episodul 63, în episodul trecut, puteți să-ți dai seama că aceste upgrade-uri au fost But I thought făcute. it would be 2 new guns. Let's see what the scientists did Da, for him. uitați-vă, mamă, dar chiar e upgradat, uitați-vă la el, bro. First of all, he has the same rotating cannon again. This time the cannon looks wider, but we don't see it firing. Titan also has a shield that looks like a defense screen. Uitați-vă la scutul ăsta. I think, because he was already very well armed. What he lacked was defense. Și că, da, până, bă, mă, dar ăsta practic, fraților, acum e invincibil. Deci el era foarte bine încărcat, era foarte bine pe ofensivă, pe nu știu ce, dar era foarte prost pe He defensivă. defended himself with a metal shield in episode 20. Well, here he had no shield and had to use a piece of roof. Uite, The final aici n-a improvement is avut the un ability to scut. shoot from his finger. E We saw ciudat, this in bro. episode 23, but then he was firing from his left hand. For some reason, the improved Titan has never used this ability before. It releases a sort of energy blob that explodes after a while. I don't think this is very effective in quick battles. And here he just are și chestia din destroyed deget. 4 weak helicopters. Da, aici alea, gen, și că nu e prea atât de util, dar aici a Now fost let's util. take a look at the new Skibidi tank. Hai să vedem, nu Skibidi Tank Kamikaze, nu știu dacă e o denumire This bună. toilet is white, although Skibidi has been using gray ones for a long time. That's because this toilet doesn't need to defend itself. It's just a decoy. In place of a jetpack, he has canisters with wicks and explosives. Da, chiar, fraților, această toaletă este folosită ca o momeală, ca un decoy, pentru că n-are jetpack, n-are nimic, nu poate să plece de acolo. L-a trimis acolo și i-a zis, hai, bate-te cu ăștia dacă poți. Dacă cumva se întâmplă ceva, nu poți să fugi, bate-te cu ei. There are bombs attached to his Uite, protective bombe plate on the tot. front. They have yellow lettering on them N-are nicio protecție, n-are nimic. that says large explosion. The mutant's back has a lot of barrels, most likely with acid. I'm pretty sure this is the same acid that destroyed the Titan cannon and Alliance tank in episode 55.
The Skibidi realized it was a weakness and made a new enhanced weapon against the Titans. But most importantly, it's 2 cannons with acid shells. Look at how this works. This is where the explosives are. This is where the gunpowder burns. And in the middle, you can see the barrel of acid. You see... Acolo ce că e acidul. Și a zis că gen că este același acid care l-a distrus pe Titan Cameraman acum ceva timp. Ok, nu că l-a distrus, dar l-a făcut să-și piardă arma aia pe care o avea. Și că aceste rachete au același acid. De-aia s-a ferit el așa. Uite, vedeți? Acidul. Da, uitați-vă, da. If the Alliance scientists hadn't found out about this and improved Titan, he could have been badly damaged. Apparently, the Alliance is still one step ahead of Skibidi Toilets in the technology development. Generally, this shield is the strongest defense in the Skibidi Toilet series so far. Și că scutul ăsta e cea mai bună defensivă de până acum, de toată seria. But misses. He has no defense, by the way. If the rocket had hit, it could have done some serious harm to him. Da, ăsta iară n-are defensivă, băi și fete, și doar sunt foarte puternici. Au 10.000 de arme, 10.000 de speakere, 10.000 de toate, numai defensivă n-au. There's a trap sign on the screen. Trap. As if someone wanted to help the Titans to be more careful. But I think they already figured it out. This Skibidi can't be attacked with cannons. Frate, vedeți că aici scria trap capcană, știți că după a fost aici o bombă. Eu cred că trap a scris pe gen capcană, a scris agentul. And otherwise everything around him will explode and be hit by acid vapor. Asta nu poate să fie atacat, așa că deci asta nu poate să fie atacat, așa că ăsta s-a dus și a tras apa. But the trap didn't end there. The mutant's self-destruct mode was activated. Ia uitați-vă. And that's pretty dumb, I think. First of all, if Skibidi scientists had made that kamikaze fly, he could have crashed at high speed into the Titans and exploded. They succeeded in episode 20 with the reactive toilet, but they didn't think of that a second time here. Second, why not put the explosives in the cistern? Then Skibidi would explode immediately after someone tried to flush him. Bă, da chiar, mamă, da chiar, băi și fete, deci omul de știință care a făcut așa e prost rău de tot, Skibidi Scientist, de ce n-a pus bomba când îi se trage apa, nu după? De ce nu i-a pus când se trage apa? S-a tras apa, au murit toți. Uite, i-a dat timp, fraților, i-a dat timp să arunce ăsta la gunoi. I think Titan threw him away. Otherwise he would have blown himself up. We see that there are helicopters on the roof. Uite, elicoptere. Apparently the whole squad has stopped and is waiting for the Titans to deal with this before flying on. Apparently they flew to the spot where G-Man was in episode 60. The cameraman then gave the information to the Titans and they flew to find the toilet base there. But now G-Man wants to distract them, so he gets their attention. G-Man vrea să-i distragă, băi și fete. Vor să găsească ceva bază cu toalete. Why do you think these 4 weak helicopters showed up here? I think they came to clear the area. The plan was that the Titans would be badly wounded by the explosion of this decoy. Then the helicopters could finish them off with their rockets and fly over. Uitați-vă, băi și fete, da, are sens că gen s-a dat foarte multe indicii că asta ar fi o capcană, știi, că asta a fost doar un decoy, că a venit toaleta aia acolo și după acum au venit elicopterele astea ca să curețe zona, că asta ar trebui să se fi întâmplat. Dar nu s-a întâmplat. I was expecting to see how Cameraman's new cannon worked, but instead he fired from his finger. Yes, it's a slow projectile and easy to dodge, but against weak helicopters it's enough. There was also a reference to episode 23 because the Skibidi toilets behaved the same way there. They first appeared with fighting faces and then started running away. And then Titan threw a finger blast at them. Uite, e aceeași chestie ca data trecută, a dat cu degetul. Titan Cameraman is clearly in a good mood. He gives thumbs up to the POV agent. Îi place lui, thumbs up. Speakerman is in a hurry for some reason, and that gesture seemed kind of rude to me. He's like, "Hey, have you forgotten why we're here? Let's go get G-Man." Idiot. Ok, bun, și Speakerman se grăbea și a zis, uite-te acolo, ăsta crede că, gen, ei au venit aici ca să-l prindă pe G-Man, că de-aia a fugit și G-Man și a zis că, bă, uite de ce suntem aici, hai să mergem să luăm pe fraierul ăla. Long-term influence hasn't taken its toll on Titan. I've noticed little oddities about him. For example, in episode 58, he didn't wait for cameraman and flew off to deal with things on his own. Se pare că Speakerman, băi și fete, ăsta este mai ciudat așa, adică și mai multe episoade a avut niște ieșiri de-astea mai ciudate. Episode 59, he paused before shaking hands with cameraman. I hope this doesn't mean anything and I'm just imagining stuff. Mamă, sperăm să nu facă asta vreo prostie, bro. They're definitely chasing G-Toilet, it's noted in the video description. But I'm sure G-Man is setting a trap for them. He'll bring them right to Skibidi. De ce se duc după G-Toilet? Pentru că scrie și în descriere.
Meanwhile, Speakerman is hurrying. Dar unde a apărut agentul, bro? N-a apărut acolo unde am zis eu. Nervous that they'll be delayed. The helicopters are also on the rooftops. The Titans flew after him without. Nu e acolo unde am zis eu. Well, now we're getting to the most epic part of the episode. When Titan was destroying the helicopters, Sus. Defook's face appeared on all the billboards around. Oh my god, bă, și fete, ăla de sus nu era agent? Mamă, am zis eu ca prostul. Ci că fețele ăsta au apărut pe toate ecranele. Exactly the picture from his YouTube uite-l pe agent jos în stânga. And here he is standing in front of us himself, and he's not even hiding. Notice how he is getting closer and closer with each episode. Before he was hiding, and it was very difficult to see him. Now he's standing in front of us and smiling. He's also wearing glasses. Uitați-vă aici. He was standing without them. And at the end, băi, și fete, acolo nu era nimeni unde am zis eu. we see him disappear into the air. Uite și He's dispare. teleported to where the new episode's going to be, I'm sure. Cei că și s-a teleportat la următorul I still episod. can't figure out which side he's on. Hopefully Mamă, he's da, chiar, helping băi, the și fete, Alliance. oare pe ce parte e ăsta? Bă, scrieți și voi la comentarii, fraților, aici s-a terminat. Scrieți la comentarii agentul, Defook, cu cine credeți că ține? Cu toaletele sau cu cameramanii? Că, sincer să vă zic, băi și fete, mulți zice Marius, normal că ține cu cameramanii, dar că i-a mai ajutat în trecut. Bă, dar de ce ar mai ține și ăsta cu cameramanii? Ăștia câștigă, fraților, de zeci de episoade. Când câștigă și toaletele ceva?